Fulgi de ovăz au devenit un aliment super sănătos, recomandat pentru mic dejun și promovat chiar ca un produs care ajută la slăbit. La prima vedere, fulgi de ovăz nu sunt foarte apetisanți, însă dacă știi să-i prepari, pot fi o masă hrănitoare și gustoasă. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest video îți voi vorbi despre beneficiile fulgilor de ovăz și cum să îi consumi. Înainte să începem, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Din punct de vedere nutritiv, ovăzul reprezintă o alegere foarte bună pentru o alimentație echilibrată. Fulgii de ovăz sunt o sursă excelentă de vitamine, minerale, antioxidanți și fibre, solubile și insolubile. Dintre fibrele solubile se remarcă beta-glucanul, care susține digestia și crește sațietatea. 100 de grame de ovăz conțin 11 grame de fibre la un aport caloric de 390 de kilocalorii. Doza zilnică recomandată de fibre este de 25 de grame pentru femei și 38 de grame pentru bărbați. Ovăzul integral include compuși fenoli și fitoestrogeni care acționează ca antioxidanți și reduc efectele dăunătoare ale inflamației cronice asociate cu boli cardiovasculare și diabet. De asemenea, este bogat în mangan, fosfor, tiamină, magneziu, cupru, zinc, fier. În ceea ce privește macronutrienții, ovăzul are mai multe proteine și grăsimi decât majoritatea cerealelor, respectiv 17 grame de proteine și 7 grame de grăsimi la 100 de grame de produs. În continuare, hai să vedem care sunt beneficiile consumului de fulgi de ovăz. Scade riscul de cancer colorectal. O dietă bogată în fibre, în special provenite din cereale integrale, este asociată cu un risc mai redus de cancer colorectal, unul dintre cele mai frecvente și periculoase tipuri de cancer. O cercetare care a analizat 25 de studii prospective a arătat că 10 grame de fibre adăugate în dieta zilnică produc un efect pozitiv în ceea ce privește scăderea riscului de cancer colorectal. Reduc nivelurile de colesterol total și LDL. Mai multe studii au demonstrat că fulgii de ovăz, datorită beta-glucanului, sunt eficienți în reducerea colesterolului total și a colesterolului LDL, însă fără a afecta nivelul de colesterol HDL sau trigliceridele. Efectul a fost semnificativ mai mare în cazul persoanelor cu diabet, comparativ cu persoanele care nu suferă de această boală. Sunt de ajutor împotriva constipației. Tot datorită fibrelor, fulgii de ovăz asigură buna funcționare a tractului gastrointestinal. Beta-glucanul se dizolvă parțial în apă și formează un fel de gel în intestin, prevenind constipația. Acest efect a fost regăsit și în cazul persoanelor în vârstă cu numeroase boli cronice. Terciul din ovăz are un efect benefic și asupra bacteriilor bune din tractul digestiv, stimulând dezvoltarea lor. Contribuie la reglarea glicemiei. Persoanele cu diabet de tip 2 sau care suferă de obezitate au înregistrat o scădere a glicemiei cu ajutorul fulgilor de ovăz, potrivit mai multor studii. De asemenea, sensibilitatea la insulină s-a îmbunătățit. Aceste efecte se datorează mai ales capacității beta-glucanului de a forma un gel care întârzie absorbția glucozei în sânge. Scad tensiunea arterială și riscul de boli cardiovasculare. Cerealele integrale, inclusiv ovăzul, sunt benefice în prevenția bolilor cardiovasculare la persoanele de vârstă mijlocie, în principal prin reducerea tensiunii arteriale. Oferă un grad ridicat de sațietate. Beta-glucanul din ovăz crește sațietatea, întârziind timpul de golire al stomacului și susținând eliberarea unui hormon de sațietate la nivelul intestinului. Unele studii arată că terciul de ovăz oferă o senzație de sațietate care se menține până la 4 ore. Așadar, fulgii de ovăz nu slăbesc pur și simplu, ci te fac să te simți mai sătul după masă, deci poți să reduci mai ușor aportul caloric. Mă bucur că ai rămas cu mine până aici, pentru că în continuare îți voi spune cum să consumi fulgi de ovăz, iar la final am un bonus pentru tine. Multe persoane ezită în fața fulgilor de ovăz deoarece nu știu cum să-i prepare și au senzația că sunt fără gust. Cel mai des, fulgii de ovăz se consumă la micul dejun sub formă de terci sau porici. Un preparat care se numește terci nu sună deloc îmbietor și nici nu arată spectaculos. Totuși există soluții dacă vrei să-l incluzi în alimentație și să te bucuri în același timp de o masă gustoasă. Iată câteva idei. O porție de fulgi de ovăz ajunge la circa 30-60 de grame. Îi poți fierbe în apă sau în lapte, obișnuit sau vegetal, până când se moaie și își măresc volumul. Dacă vrei să-ți ușurezi munca, nu-i mai fierbe, ci doar înmoaie în apă fiartă sau lapte și lasă-i într-un bol acoperit câteva ore. De exemplu, îi poți pregăti de seară pentru a doua zi dimineață, când vor avea o textură cremoasă de budincă. Adaugă câteva ingrediente extra, fructe proaspete sau uscate, stafide, curmale, caise, dar și nuci, fulgi de migdale, semințe de cânepe, cacao, fulgi de cocos, semințe de chia, unde arahide, scorțișoară măcinată, o bucățică de ciocolată, miere, iaurt. Testează mai multe combinații și vezi pe care le preferi. Totuși, nu exagera cu fructele uscate, nucile sau mierea.
Altfel, risci să obții un preparat foarte bogat în calorii. Dacă ai fiert sau muiat fulgi de ovăz doar în apă, îți recomand să le alături o sursă de proteine, ca iaurt, chefir sau lapte, pentru și mai multă sațietate. Pe lângă fulgi de ovăz simpli, în magazine se găsesc și sortimente gata preparate cu nuci, fructe uscate, cocos, ciocolată. Adesea acestea au un conținut foarte mare de zahăr sau sirop de glucoză-fructoză, așadar citește ingredientele cu atenție și ai grijă la numărul de calorii dacă vrei să slăbești. Ovăzul este disponibil și sub formă de făină, tărâțe sau în compoziția unor produse, ca de exemplu pâine, biscuiți sau batoane de cereale. Este prezent și în mixuri alături de alte cereale ca fulgi de grâu, secară sau orz. Poți folosi ovăzul și în clătite, shake-uri sau checuri dulci și sărate. Cu puțină imaginație, fulgii de ovăz devin un ingredient versatil pentru micul dejun, astfel că te poți bucura de efectele lor benefice pentru sănătate la pachet cu un gust bun. La final, bonusul despre care îți spuneam. Îți voi răspunde la întrebarea dacă fulgii de ovăz conțin sau nu gluten. Ovăzul conține avenină, o proteină similară cu glutenul, însă cercetările au arătat că persoanele cu boală celiacă pot tolera destul de bine fulgii de ovăz. Totuși, problema este că de cele mai multe ori fulgii de ovăz sunt prelucrați în fabrici unde se procesează și alte cereale, ca grâu, orz și secară, existând astfel riscul contaminării. Contaminarea poate apărea și când culturile de ovăz sunt apropiate de cele de grâu. Este dificil de determinat gradul de contaminare, însă pentru mai multă siguranță, persoanele cu intoleranță la gluten pot alege sortimentele de fulgi de ovăz care menționează explicit pe etichetă fără gluten. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dacă ți-a plăcut clipul, dă-i un like și distribuie-l. Și nu uita să te abonezi la canalul Superfit.